Moșca și Florența, cu scrie de la doamna Lucica. Bătaie pentru Ionica. Pentru Universalo. Pentru Nec Marocanu. Și pentru fata ei, pentru Lenuța. Pentru Beatrice, pentru Mario. 50 de euro. Cine mi-a schimbat viața? Cine? Doar tu, Florența mea. Cu frumusețea ta, cu mândruirea ta. Cine mi-a schimbat viața? Cine? Doar tu, Florența mea. Solo! De la Măicuța Luna și Mare la doamna Florența. Pentru noi, pentru prințesa Ardealului, pentru Beatrice, pentru Gheorghe Mosu, pentru Mite, pentru Deltero, pentru bărbățelul ei care îi ține în palmă, pentru gustii de valoare, mai respectoși oameni, pentru Nechi și Lucica, 50 de euro la doamna Florența. Of mii, si jucar mais zi.